ce înseamnă sinele și identitatea. Când mă gândesc la sine și la identitate, mă gândeam zilele acestea, zic, cu ce să încep, îmi venea tot în minte imaginea Sfinxului și a Babelor de la Buceci. Cine a fost acolo știe că sunt niște formațiuni de piatră care sunt asemănătoare unui Sfinx și unor babe care stau la taclale. Cum au ajuns acele pietre, acele stânci să aibă această formă? Explicația o dau vânturile, ploile, poziția lor. Și mai este un factor, anume forma pe care au avut-o inițial. Deci înțelegem de aici că în tot ceea ce se naște, ceea ce apare, există un dat și există niște influențe ale mediului, niște forțe care modelează pe parcursul existenței acelei ființe. De la Piaget încoace, la Chomsky încoace, se știe că omul, Chomsky susține, are un dat genetic care se realizează, niște potențialități, niște matrici care se dezvoltă, se realizează pe parcursul existenței umane și peste care vin forțele acestea modelatoare ale mediului în care trăiește copilul, adolescentul și adultul de mai târziu. Transformările majore sunt în perioada copilăriei. Cu cât este copilul mai mic, cu atât efectele mediului sunt mai mari. Sunt trei perioade de dezvoltare, să spunem, a creierului. 1, 6 ani, 6, 12 și 12, 21. Se pare că ultima fază de dezvoltare a creierului, părții din fața a creierului, corte suprefrontal, care ne deosebește de animale din punct de vedere neurologic, se încheie la vârsta de 21 de ani. Deci există acest dat genetic. Problema este că astăzi mediul este mult mai puternic, mai influent în dezvoltarea și șlefuirea omului decât în trecut. Care sunt forțele care acționează asupra individului, asupra omului zilor noastre? Le-am definit ca circumscrise unor atribute pe care ale societății actuale. Se vorbește despre societatea mediatică, despre societatea tehnologică, trăim într-o societate de consum, într-o societate a spectacolului, într-o societate a divertismentului. Și sunt doar câteva dintre atributele care se spun că definesc cumva lumea modernă. Toate aceste atribute sunt și forțe. Există o forță a mass-mediei, există o forță a tehnologiei, există o forță a publicității care lucrează prin consum și una a divertismentului. Întrebarea pe care, practic, mă gândeam să o pun în titlul conferinței, dar nu știam cine va înțelege despre ce este vorba, este cine suntem, care a fost asociată de când în lumea aceasta altor două întrebări, de unde venim și încotro ne îndreptăm. Nu poate fi gândită identitatea omului suspendată. Ea se naște, omul vine de undeva, are niște rădăcini. Asemănă foarte mult omul cu un copac. Și, în general, să știți că întreaga natură poate fi văzută ca un simbol al ființei umane sub diversele aspecte ale evoluției sale. Omul are nevoie de rădăcini precum copacul. Și aceste rădăcini sunt istoria neamului din care face parte, istoria familiei din care face parte, sunt concepțiile sau cultura pe care și-o asumă, este religia în spațiul căreia trăiește. Iată doar câteva dintre datele, să spunem, acestea identitare. Una din problemele majore ale lumii moderne, care m-a determinat și pe mine să aleg acest subiect astăzi, este aceea identității. Constată sociologii, psihologii, neuropsihologii, că omul modern are o identitate cu totul altfel definită sau nedefinită decât omul societății tradiționale. Și, de fapt, nu mai vorbim chiar despre omul modern, vorbim despre omul postmodern. Modernitatea vine cu societatea individualistă. Deci, practic, omul nu se mai integrează comunitar și identitatea sa este tot mai mult una fracționată.
încă din modernitate se vede, din societatea industrială, să spunem, noi ne aflăm undeva în post-industrial, acest individualist care eroade cumva comunitatea umană. Dar ce este identitatea? Vă vorbim despre identitate și n-aș vrea să ne situăm foarte mult în abstract, deși, prin forța împrejurărilor, va trebui să am o abordare chiar puțin mai teoretică. Suntem bărbați sau femei, suntem români, maghiari, chinezi, trăim în București sau aiurea în lumea aceasta, suntem, să spunem, căsătoriți sau necăsătoriți. Toate lucrurile acestea, în general, apar și în buletin, carte de identitate. În Grecia apare și confesiunea și este esențial. Sunt ortodox, sunt protestant, sunt budist, sunt mahomedan. Mai departe, suntem elevi. Într-un fel se comportă un elev, altfel se comportă un student, altfel se comportă un adult. Într-un fel se comportă un muncitor, altfel un țăran, altfel un avocat, altfel un profesor. Deci este și o profesiune de identitate. Mai departe, sunt de dreapta sau de stânga dacă fac politică. Dacă nu fac politică, țin cu Steaua sau cu Dinamo. Aici, sportul, să zic că nu definește în mod fundamental identitatea, deși în momentul în care este idolatrizat, a ajuns să se construiască, să se nască un adevărat cult, ce normal că influențează identitatea individului. Deci marea problemă pe care observă cercetătorii astăzi este că identitatea omului nu mai este ca cea a individului din spațiul lumii tradiționale. Douglas Kellner, un cercetător în domeniul mediei, studii culturale în principal, observă că tinerii de astăzi nu mai știu cine sunt. Și asta este o mare problemă, să nu știi cine ești. Când te prezinți cuiva, vii cu o identitate. Care este identitatea pe care o am eu? Cum i-am construit-o? Care sunt datele ei fundamentale? Cine sunt eu? Ajung în America tot mai mulți tineri, observă Kellner în cartea sa, să meargă la psiholog sau la psihiatru, să-i întrebe, să le ceară ajutorul. Întrebarea este, pe care și-o pun, este dacă sunt bărbați sau femei. Deci, identitatea de gen dată prin naștere nu mai are o mare relevanță pentru acești tineri. Pur și simplu, nu știu ce sunt. Și cer ajutorul psihologului să le arate, să-i ajute să înțeleagă ce sunt ei de fapt. Într-un fel gândește bărbatul, într-un fel se raportează bărbatul la lume, la realitate, la oameni, altfel se raportează femeia. Sunt atât de deosebiți încât chiar observam niște studii de neuropsihologie care arată că se poate demonstra pe baza modului în care funcționează creierul că o femeie se poate găsi, identifica o femeie sau un bărbat. Numai urmărind prin rezonanță magnetică, urmărind modul în care funcționează creierul. Este altfel fel organizat, la nivelul structurilor, comunicărilor. Femeia e mai mult înclinată către emoțional și dacă nu mai și acest lucru l-am luat în considerare și ar fi esențial. Bărbatul este mai mult îndreptat către acțiune. De aceea, bărbații sunt mari consumatori de sport, fotbal, iar femeile de telenovele. Bărbații nu sunt mari consumatori de telenovele. De aceea, băieții consumă mult jocuri pe calculator și, iertați-mă, și erotism, iar fetele nu. Ele, în general, sunt înclinate către comunicare. Deci suntem diferiți. Însă acești tineri nu-și mai pot identifica arhetipul. Nu mai știu ce sunt. Și asta este, să spunem, cauza întâlnirii noastre. Cum s-a ajuns aici? Vedeți, omul în societatea industrială și post-industrială și-a creat un obiectiv, un scop din a construi, din a fasona, a crea orice fel de obiect, de orice fel de formă pentru aproape orice folosință. În această sete demiurgică nu a rămas în afară omul, mai important decât oricare obiect, pentru că el este cel prin care se în temeiul căruia se constituie societatea.
Astfel că de la începutul secolului al XX-lea și chiar dinainte, de la sfârșitul secolului al XIX-lea, au început să nască tot felul de teorii privind cum putem acționa asupra omului. Cum putem să pătrundem în lăuntrul lui și să schimbăm acolo ceva din rotițele acelea, astfel încât el să funcționeze cum vrem noi. Căci atunci vom avea puterea asupra lui. Odată cu începutul secolului 20, irump o mulțime de teorii. Se fac foarte multe experiențe sociale. Mii, zeci de mii de cărți au scris și studii pe această temă. Transformarea concepțiilor, atitudinilor, comportamentelor, a omului, în esență. Vrem alți oameni. În anul 1948, anul apariției cărții lui Orwell, 1984, una din marile utopii ale istoriei literaturii și omenității, este cel în care se tipărește o altă carte trecută cu totul neobservată. Se numește Tu alt, al lui Skinner. El chiar aceasta se ocupă de modul în care, prin școală, prin tot felul de metode, tehnici, inginerii, sociale și psihologice, putem fasona un nou individ care să se potrivească nevoilor noastre. Care pot fi nevoile celor care conduc? Să poată stăpâni cât mai ușor individul. În toată filozofia aceasta, însă, mass media s-a acordat un rol important, esențial. Pentru că mass media, unul, s-a constatat că omul trăiește interactiv, într-o relație interactivă cu lumea. El se schimbă în funcție de lume, în funcție de contextul în care trăiește, în funcție de oamenii pe care îi întâlnește. De exemplu, dacă trăiești, stai într-o pușcărie 10 ani, nu poți să fii la fel cum ai fi dacă ai trăi într-o școală sau dacă ai trăi într-o mănăstire. Cu totul alte comportamente, altă viziune, alte reacții, alt individ. Nu este ușor să treci printr-o pușcărie și să rămâi netransformat. Ei, întrebarea este cum putem noi transforma lumea astfel încât să reușim să înrăurim suficient individul să semene cu prototipul de care avem noi nevoie. Simplu. Mass media creează o nouă realitate în care noi suntem scufundați. Ea ne înconjoară de peste tot. Ne oferă mitologiile. Să știți că de când e lumea aceasta, până astăzi, omul se conduce după mitologii. Mitologiile sunt narațiuni. Narațiuni în care sunt codificate, sunt descripționate niște comportamente. Pentru că omul, de când e lumea, este om, ființă religioasă, omul religios, esențial este să legi pe om de aceste mituri. El are în el chemarea. Astfel că mass media să se instituie ca o nouă sau ca nouă religie, e o religie politeistă. Pentru că orice Dumnezeu își găsește locul în spațiu mediatic. Și când spun Dumnezeu, mă pot referi și la bani. Pentru că narațiunea sau narațiunile care transformă omul într-un consumator sunt omniprezente în mass media. Când spun Dumnezeu, cu D mic, mă pot referi la hedonism, la erotism. În sensul de idol, de raport idolatru. Ce este mass media? Înainte era televizor, ziare, magazine. Azi s-a apărut jocurile pe calculator, internetul. Și internetul vine cu nașterea unei noi lumi. Second Life. Este și un site, Second Life. O lume paralelă, o lume virtuală. Intri și au acolo bănci, au tot ce le trebuie. Au noi identități, își aleg o identitate din cui își creează o personalitate, nu contează ce ești, băiat, bărbat, femeie, în realitate. Au cont în bancă, care au conexiune cu băncile reale, se câștigă milioane de dolari, se pierd milioane de dolari, acolo, în Second Life. Televiziune. Sunt câteva efecte mari care au fost constatate de cercetători începând cu anii 60, deci de mult. Studiile au avansat, s-au perfecționat, lucrurile sunt clare.
Dar mai întâi trebuie să știm că anterioare atitudinilor sunt concepțiile. Atitudinile și mentalitățile nasc comportamente. Toată suma aceasta, concepții, atitudini, comportamente, definesc cumva identitatea omului. Noi ne comportăm într-un fel pentru că suntem ceea ce suntem. Dacă am fi altceva, ne-am comporta altfel. Și hainele pe care le folosim, și mersul pe care îl avem, și privirea pe care o îndreptăm către ceilalți, și vocabularul pe care îl folosim, toate exprimă identitatea noastră. Primul efect pe care voi lua în discuție și trec rapid peste el este efectul de agenda, care spune următorul lucru. Că televiziunea reușește să contureze, să configureze agenda preocupărilor zilnice, preocupărilor mentale zilnice a fiecărui om. Adică uitându-te la televizor, fie la știri, fie văzând un film cu forță emoțională, pe parcursul zilei următoare sau pe parcursul seriei respective, ești marcat de ce ai văzut. Vorbești despre, ai văzut ce cutremur a fost cu tare, ai văzut ce s-a întâmplat războiul din Siria, ce s-a mai certat ăia prin Iran, ce s-a mai întâmplat, ce fotbal s-a mai... Ceva tot se întâmplă. Această dirijare a atenției noastre, atenției minții noastre asupra unui subiect sau alt subiect, ea însă și este o formă de manipulare. Pentru că de cele mai multe ori aceste subiecte nu sunt semnificative pentru viața noastră personală. Și timpul vieții noastre este foarte scurt. Trece repede. Dacă nu-l valorificăm la maxim clipa, o vom pierde și nu se mai întoarce. Cei mai în vârstă știu acest lucru. Cei mai tineri poate să creadă că este o poveste. Dar o să o constate repede, că trece timpul mai repede decât acum 20-30 de ani. Astfel că televiziunea reușește, prin acest efect, să colonizeze, practic, câmpul atenției minții la miliarde de oameni. Hai să nu spunem miliarde. Miliarde se ocupă internetul. Sute de milioane. Suficient. Efectul de spirală. Ce spune efectul de spirală? Descoperit prin 78-80 de un sociolog german, o femeie, spune acest lucru. Dacă 80% din populație consideră, să luăm un exemplu oarecare, că homosexualitatea este o boală și 20% din populație consideră că este ceva firesc, în momentul în care mare mass media promovează punctul de vedere opus majorității, adică promovează ideea că este ceva firesc, într-un timp mai scurt sau mai lung, aceste rapoarte se vor inversa. Adică 80% din populație vor considera că e firesc și 20% vor considera că este o aberație și aceia vor tăcea. Cum se manifestă efectul acesta? Studiile au demonstrat încă din anii 30 că Dumnezeul societății moderne, mediatice, este opinia publică. Dacă opinia publică spune ceva, lumea se pleacă. Indiferent că opinia publică este contrară intereselor lor, dorințelor lor celor mai intime. Nevoia de asimilare și de integrare în societate, în corpul social, atât de puternică, că individul renunță la propriile sale idei. Degeaba te duci și spui, ăsta e adevărat, ăsta e fals, poate că pe tine nu o să te asculte. Dar dacă opinia publică se întoarce mâine, 80% vor spune ca opinia publică. Ea este Dumnezeul căruia îi slujește populația lumii, masele. Masele. Sunt și oameni, să zic, care gândesc, sunt și oameni cu anumită personalitate, sunt și oameni care sunt mai trezi și se feresc din calea acestor fluxuri de informații perverse, sau fluxuri perverse de informații. Dar aceștia vor tăcea. De ce vor tăcea? Și de ce îi se spune spirala tăcerii? Pentru că mass media strigă. Iertați-mă, am luat acest exemplu. Puteam să iau alt exemplu. Homosexualitatea este ceva normal. E ceva înnăscut. Nu e înnăscut. Din punct de vedere al medicinii, nu este născut. E un comportament dobândit. Și cu filmulețe și așa mai departe, toată lumea va avea impresia că toți, sau tot mai mulți, cred că așa este.
Și dacă cred că așa este, vor tăcea din gură. Adică nu se mai îndrăznească să zică, zică, mă, dacă eu zic asta, s-ar putea că ăștia să mă ia că sunt împotriva lor. Tac-și-o din gură. Cu cât tac mai mulți, cu atât punctul de vedere majoritar devine tot mai puțin prezent, adică devine minoritar. Cu cât devine minoritar, cu atât mai mult lumea va zice, dumne, nu vezi că toată lumea e de părere că e o chestie bună? Nu vorbim de oameni din biserică care au alt stâlp axiologic. Au și ei acolo Evanghelia, au Sfânta Scriptură, știați de Sodoma și Gomora. Ceilalți nu interesează Sodoma și Gomora. Da, domne, ce se zice? Și așa încet, încet, încep să tacă tot mai mult. Tot mai mult, tot mai mult, până când încep să tacă toți, 80% sau majoritatea își schimbă punctul de vedere și 20% o să și-l păstreze, dar tac din gură. Ca să nu fie vizați ca paria. Să nu se desocializeze. Acesta este efectul de spirală care explică modificarea concepțiilor în societatea noastră în funcție de vectorul mediatic. Dumnezeul mediatic. Dacă media spune acela este adevărul, gândiți-vă că mai devreme sau mai târziu, majoritatea, masa va spune acela adevărul. Chiar dacă acel adevăr îi sugrumă, chiar dacă acel adevăr le distruge viața, paradoxal. Al treilea efect descoperit de George Gertner este efectul de cultivare. El a urmărit timp de 13 ani câteva mii de programe de televiziune americane și a constatat, uluit, surprins, că există o sumă de teme, motive sau subiecte care se repetă. Nu există o diversitate, e o sumă. 100, 200, care se repetă peste tot. În toate programele. Deci democrația e o poveste. În sensul că există niște vectori cu prioritate în mass media, vectori de opinie. Și ce constată el? Acele puncte de vedere, acele teme, acele subiecte se vor însămânța în adâncul minții omului, exact cum agricultorul, cum țăranul cultivă pământul. Ca niște semințe pe care le aruncă, se însămințează acolo și dau viață unor concepții proprii acestor idei. Se numește teoria cultivării, pentru că televiziunea ne cultivă mintea, ne cultivă sufletul din primii ani de viață, potrivit propriilor lor valori. Noi nu știm ce avem lăuntru nostru. Noi am văzut un filmuleț. Dar dincolo de filmuleț se află, sau în filmuleț se află înscrise, se află codificate niște comportamente, niște idei, niște concepții pe care noi nu le deslușim. Noi am văzut o poveste de dragoste sau am văzut un film de acțiune. Dar acțiunea este organizată în așa fel încât se dea un sens pozitiv unor comportamente. Să fie recompensate acele comportamente. Și eu dacă văd că sunt recompensate, eu mă gândesc, astea sunt bune. Iar altele să fie pedepsite. Și eu atunci spun, nu, astea sunt rele. Dar nu spune nimeni care astea sunt rele. Astea, lucrurile acestea, mecanismele acestea sunt automate. Creierul nostru are capacitatea de a face evaluări și Albert Bandura a arătat asta în sociologia aceasta cognitivă încă din anii 50. El a arătat următorul lucru. Că omul are un mecanism automat și mecanisme automate de observare, evaluare și imitare. Nu-și dă seama ce observă, nu-și dă seama ce evaluează, cum e evaluat. Dar creierul copilului, de exemplu, a zis copilul, se plimbă, vede pe mama că face și se duce și face el exact la fel. Nici nu știe de ce a făcut, nici nu știe cum s-a procedat, exact la fel. Aceleași mișcări le face. Cum? A socotit? A făcut o analiză? A măsurat vectorul de mișcare? Nu! Creierul are această posibilitate. Și pe aceste posibilități se bazează și aceste mijloace de persuasiune sau de manipulare mediatică. Și spune el, modelele au forța lor, forță modelatoare. E de ajuns să creezi dintr-un personaj un model pentru a te asigura că cei care se uită la el vor face tot efortul să se potrivească, să se adapteze lui. Cei care se uită la aceste persoane, la acești indivizi, se aseamănă tot mai mult cu ei. Teoria e foarte bine construită. El spune următorul lucru, că există niște mecanisme de eficientizare a individului. Adică, eu observ și eficientizez integrarea mea
în societate și în comunitate. Adică mă apropii tot mai mult de comportamentele dezirabile. Întrebați pe oricine dacă și ea comportament, neapărat unul mic, un copil dezirabil, comportamentele, nu știe, dar el asta face. Comportamentele care sunt favorizate de mediu, eu mă voi integra lor. Mai mult citeam săptămâna trecută un studiu care arată că tinerii și în general omul are grupuri de referință. Noi nu trăim în afara grupurilor. Cât ar vedea un om cu personalitate, are grupuri de referință. Un grup de referință sunt chiar familia. Asta însă până pe la 12 ani astăzi. După aceea începe tot mai mult ca grup de referință să fie colectivul, colegii, prietenii. Să zicem că e un grup de referință prietenii, altul sunt colegii sau comunitatea, altul este societatea în largul ei. Și atunci tânărul pleacă de acasă și începe să urmărească ce zic colegii, ce fac colegii, cum văd ei lucrurile. Azi așa, mâine așa, până când ce observăm? Ei încep să aibă un mecanism care se adapteze. Astfel că, eu studiind acum problema permisivității sexuale, raportul și așa mai departe, cât de permisiv e omul, ce se constată? Dacă părinții nu sunt permisivi, părinții în general nu sunt permisivi, dar dacă copiii sunt atașați puternic de părinți, sunt mult mai puțin permisivi decât dacă sunt atașați mai slab de părinți. Diferența de permisivitate între cei care se atașează puternic și cei care se atașează slab este de 15%. Adică cei care se atașează puternic de părinții lor sunt cu 15% mai puțin permisivi. Nici n-au relații, nici nu interesează. Cu 15%. Dar experiența este făcută pe elevii de colegiu în America. Deci e vorba de liceu, să spunem. Dar dacă acești tineri se raportează la grupul lor de colegi, în condițiile în care ei percep pe colegi foarte puțin permisivi, sunt mult mai puțin permisivi decât atunci când îi percep pe colegi foarte permisivi. Adică relația cu colegii dă și ea această diferență. Însă diferența nu e de 15%, ci de 38%. Adică efectul pe care îl are comunitatea în care trăiește copilul este aproape de 3 ori mai mare decât efectul părintelui la vârsta colegiului, la vârsta de colegiu. Pentru că chiar dacă își iubește, vorbim chiar de cei care își iubesc părinții și se apropiați de ei, chiar dacă își iubește părintele și chiar dacă îți zice, are în vedere și ce spune părintele, urechea cealaltă este la colegi și îl spune, eu cu ăștia trebuie, la ăștia trebuie să mă integrez, pentru că cu ăștia voi trăi, părinții mei, da, rămân undeva în spate. Dar colegii, spunem unul, dar ceilalți de unde au punctul de vedere permisiv sau nepermisiv? Asta e întrebarea. L-au moștenit de unde? Pentru că la anul 1900 și ceva în America, permisivitatea sexuală era de 3-4%. Astăzi, la elevii de colegi, o să fie de 90%. Cum de s-a schimbat într-o sută de ani atât de mult viziunea individului? Pentru că a fost trecut prin toată această mașină de modelat, care a lucrat prin studii, prin comparație. Vedeam așa, fiecare an creștea cu 5% permisivitatea. O văd în studii. Vă dați seama, dacă din anii 60 s-a început, cam atunci a început revoluția sexuală, și crește cu fiecare an cu 5% permisivitatea, unde se ajunge? Deci efectele comunității sunt foarte puternice. De ce? Pentru că el vede și vrea să integreze. Și atunci adoptă atitudinile și comportamente. Nu-l interesează ce atitudini și comportamente adoptă. Nu interesează. Îi interesează să fie asimilat. Și dacă unei fete îi spune, urcă-te în copac, că acolo vei fi fericită și o să te iubească toți băieții, ea zice, fie în copac. Nu interesează că poate să cadă de acolo. Iertați-mă. Am zis și eu cu copacul, că puteam să zic altceva mai urât, dar sunt și copii pe aici. Deci orice spune și ți-impune comunitatea, ajungi să urmezi. Pentru că trebuie să te integrezi. Deci cei care controlează spiritul comunitar, spiritul acestor grupuri, controlează individul. Nu trebuie să controlezi individul, ci să definești liniile, vectorii aceștia de ai funcționării mentalităților comunitare. Ceea ce se face foarte bine. Apare o nouă problemă. Problema că în societățile de mult individul își construia
viziunea despre lume în temeiul a 3-4 factori. Familia, biserica, comunitatea și mai târziu școala. De-aia am zis 3-4, școala a venit mai târziu. Familia, biserica, comunitatea. Aceștia erau cei care defineau identitatea, sinele, viziunea despre lume a tânărului, a omului. Ei o configurau. Vedea copilul cum se mișcă părinții, cum se raportează ei, cum se iubesc, cum se raportează afectiv, cum se luptă pentru ceva. Același lucru îl făceau și ei mai târziu. Însă ce constată George Gebner? V-am spus, profesor, șeful catedrei de sociologie de la Universitatea Annenberg și una din cele mai mari personalități în domeniul sociologiei în toată istoria omenirii, că astăzi materialul din care se construiește viziunea despre lume, imaginea despre lume, este format eminamente nu pe baza izvoarelor familie, biserică, școală, chiar așa le enumeră, biserică, comunitate, școală, ci pe baza materialelor mediatice. Mass media este cea care controlează astăzi viziunea omului despre lume. Ce înseamnă viziunea omului despre lume sau imaginea omului despre lume? Aproape orice acțiune a noastră, orice comportament, se bazează pe o experiență anterioară. Se bazează pe un mod de a vedea lucrurile, pe care chiar nu-l conștientizăm de cele mai multe ori, dar care îl avem lăuntru nostru. Toate gândurile, toate experiențele cognitive, să le spun, noetice, imaginare, fanteziile, filmele sau întâmplările, tot ce am trăit noi, le acumulăm undeva înăuntru nostru, părinții zic în inimă, psihologia zice în subconștient sau psihanaliza, ori cumva undeva înăuntru și de acolo acționează asupra noastră. Problema este ce am adunat acolo. E, înainte, copiii trăind în familie, în comunitate, în natură, adunau lucruri care țineau de raționalitățile pe care le-a pus Dumnezeu în această creație a sa, în făptura sa. Astăzi, raportul cu mass media fiind extrem de strâns, din primii ani de viață, sunt unii care de la 6-8 luni, un an, își lasă copiii la televizor și săracii, nu știu ce văd acolo, dar se uită. Și să nu credeți că nu influențează. De aceea, Academia Americană de Pediatrie susține că până la 2 ani copilul nu trebuie să vadă ecranul. Nu trebuie să vadă ecranul. Înțelegeți? Ca să nu-și distrugă creierul. Nu pentru altceva, dar distruge creierul. Îi afectează creierul major. Când spun creierul, nu înseamnă imaginația, ci afectează circuitele neuronale. Îi distruge circuitele neuronale. Deci, stând în această relație strânsă cu mass media, cu televiziunea, cu această mitologie, sursă de mituri, el acolo își construiește imaginea despre lume și zice că lumea așa este. Și oricât te-ai lupta pe urmă să-l convingi că nu e așa, el o să spună cum adică. Eu am în mine, eu așa o simt, așa sunt eu construit. Dar nu e așa, așa a fost construit. El crede că alea sunt opiniile lui, dar nu sunt opiniile lui. Să nu credeți că noi avem opinii mult diferite de ce a fost băgat în noi, ce s-a scurs în noi. Nu! 90% din opiniile noastre reflectă ceea ce am înghițit. Așa cum carnea aceasta reflectă ce am mâncat. Dacă am mâncat carbohidrați și zaharuri, se dezvoltă, apare diabetul, se schimbă hrănirea asta a celulelor, se schimbă membranele, totul se schimbă. Hrana schimbă și organismul, așa cum hrana aceasta noetică, cognitivă, inteligibilă, ne schimbă mintea sau viziunea despre lume. Și atunci vom acționa după cum suntem lăuntric. E o mare problemă, că m-am fost întrebat la conferință, ce facem, că acum le-am văzut de-a lungul anilor. Am acumulat zeci de mii de ore de vizionare, sute de mii de narațiuni sau milioane de narațiuni. E foarte complicat, pentru că narațiunile astea, ce narațiune? O poveste. O poveste de dragoste, o acțiune. Se fugăresc doi pe acolo, orică se iubesc, orică se împușcă. Această narațiune are în spatele ei niște comportamente. De-aia produce o emoție. O emoție și în momentul în care o urmăresc, mintea mea se împletește cumva cu acea acțiune, cu acea narațiune. O are în ea. Și după aceea ne-ați văzut, vedem un film și începem să visăm și noi că
avem nu știu ce, că am făcut nu știu ce, ce e pe acolo. Eu nu mai știu cum să filme, n-am mai văzut de ani de zile filme. Și nu pot să-mi dau un exemplu, dar în general există în urma unui film, poate exista o producție de reverii. Reverii. Visăm cu ochii deschiși. Sau poți să visești cu ochii închiși. Copiii, dacă îi urmăriți la 3, 4, 5, 6 ani care urmăresc televizor, jocuri pe calculator, au coșmaruri noaptea și ei practic reiterează, reproiectează pe ecranul minții care a fost puternic impresionat. Și cum vedem ziua că fac anumite gesturi și sunt hiperactivi. Și nu se explică gesturile lor, dar ele sunt legate de ce au acumulat. Atât de mare este influența acestor narațiuni, încât și modul în care iubim, și modul în care dorim, și felul sau ceea ce căutăm este legat de aceste narațiuni. Tinerii se îndrăgostesc nu de o persoană, și o tot spun, că poate vor înțelege oamenii, ci de un proiect imaginar, pe care l-au acumulat undeva, au visat atât de mult la acel personaj ideal de care ei se vor îndrăgosti, că până la urmă, într-o zi, au zis, gata, ăsta este. Și grăbindu-se, i-au asociat, poate, în 90% din cazuri, niște trăsături pe care el nu le are. Sau ea nu le are. Și practic nu s-a îndrăgostit de personajul din fața ei, ci de personajul din mintea ei. Și după ce a trecut o vreme constată, căsătorindu-se sau trăind împreună, că acum am văzut că e moda asta cu concubinajul mai nou, care îi distruge, complet posibilitatea și mai face familie, sau în măsură mare se distruge, mai cu seamă fetelor, ajunge să-i afecteze major pentru că nu-l mai recunosc pe celălalt. Deci, cine este asta? Păi, tu te-ai deghizat, tu ai încercat să mă minți, dar n-a mințit el. Deși în perioada de cucerire există niște tehnici de cucerire care acoperă realitatea individului. Dar dincolo de aceste tehnici, este vorba de dorința noastră de a ne lăsa înșelați. Dorința noastră de a întâlni pe personajul imaginar pe care noi l-am visat și nu-l vedem, nu-l întâlnim și iată că într-o zi, hai dom'le să fie ăsta. Și mergem înainte. Și când te descoperi că ești înșelat, începi să fii nefericit, pentru că apar conflictele. De ce conflicte? Pentru că înăuntru tău una dorești, altceva ți se oferă însă. Și atunci ești nemulțumit și frustrat. Și frustrarea asta îți aduce nefericire. De aceea eu vă spun, pentru că sunt mulți tineri aici, cu cât aveți mai multe dorințe însămânțate înăuntru vostru, cu atât mai mult, cu atât mai puține șanse de a fi fericiți în viață aveți. Pentru că dorințele multe nu pot fi satisfăcute integral. Și dacă luăm și cuantificăm cumva dorințele pe care însămânțează publicitatea în mintea noastră, zi de zi, lună de lună, an de an, veți vedea că scad proporțional, asimptotic, posibilitățile noastre de a fericire. În urmă câțiva ani, niște psihiatri din Iași observau apariția unei noi boli. Asta era înainte de criză. Fete studente la Iași, disperate că nu-și pot cumpăra lucrurile de care erau ele condiționate să dorească să-și le cumpere, aveau un fel de depresie profundă, apărea un sindrom. Deci numai faptul că ele, și puteți seama, erau oameni bolnavi psihic. Și boala psihică nu este o plăcere. Credeți-mă, te poate urmări o viață întreagă. De ce? Păi dacă tu nu ai, te întristezi. Și dacă te întristezi profund, cum o să vedem mai departe, devii depresiv. Și depresia poate să ducă la una sau la altă din boli. Așa că vedeți cum ce faceți cu dorințele și căror dorințele lăsați loc în sufletul dumneavoastră. Dar de altfel știți care este problema? Că nu hotărâm noi ce alegem. Noi putem hotărâ doar atâta. Să vedem sau să nu vedem. Să ne expunem mesajul imediatic sau să nu ne expunem mesajul imediatic. După, dacă ne expunem, nu mai hotărâm asupra nimic. Noi nu mai alegem. O să vă arăt de ce. Ce observa Douglas Kilmer? Că marea problemă astăzi este că tinerii își construiesc identitatea potrivit mesajului mediatic, dar mai mult, eroilor. Într-o societate tradițională, eroii erau tata, mama, cei care au văzut bine în comunitate, provățătorul, părintele. Așa erau eroi. Îi urmărea, pentru că erau buni, pentru că erau respectați, erau înainte, în față.
și vreau și eu să fiu așa. Și atunci era un sistem de valori care îi trăgea în sus, prin model. Păi cea mama, vrei să ajungi tu dascăl? Trebuie să muncești, măi, băiatule. Înțelegi? Sau vrei să ajungi preot? E, trebuie să înveți, trebuie să fie evlavios, să mergi la biserică, să te rogi, să-L cunoști pe Dumnezeu. Și atunci copilul se străduia. Așa se educă copiii, prin modele. Problema este că astăzi aceste modele sunt cele mediatice. Și vedem pe copii că stau la televizor și au tot felul de... Sunt fanii. Fan și de la ce vine? De la ce vine fan? De la fanatic. De la fanatic vine. Cercetați etimologia. Sunt fanatizați, cum ar fi vorba. Fanii unui actor, unui cântăreț și așa mai departe. Însă acei actori și cântăreți, aceia întrupează un set de comportamente, de atitudini, de mentalități și de cele mai multe ori și măcar propriul set, ci unul construit în laborator. Pentru că Madonna a avut 7 sau 8 identități. De la femeie macho, la sunt copii aici. La mamă, de la femeie din Lesbos, să spunem așa, până la tot ce vreți. În momentul în care o fată își asumă identitatea Madonei, ce face? Pentru că ea un sezon sau 5 sezoane, este ceva. Și pe urmă schimbă. De ce schimba identitatea? Pentru că fiecare identitate este legată de niște produse. Și atunci vindem acum o haină, mâine vrem să vindem altă haină. Acum o facem femeie cu fustă lungă și o vedeam în studiile acestea, doamnă mare care avea bijuterii, mâine era o individă îmbrăcată scurt cu tot felul de chestii, pentru că se schimba și moda trebuia să intervină, să vândă altceva și altceva. E, tinerile aceștia încep să-și asume identitățile. Identitatea lui Madonna, identitatea lui Michael Jackson sunt în studiile astea date, dar astăzi sunt tot felul de actori, de sportivi pe care îi iubim, le care ne atașăm, cu care empatizăm și de la care preluăm. Am făcut odată un articol, am publicat în revista Familia Ortodoxă, puțin incitat de un fenomen mediatic, am arătat că marea parte a cântăreților mari de muzică rock au o viață extrem de dezorganizată și o moarte timpurie. Știți grupul celor două, cum se zice, celor 27, la 27, cei care mor la 27 de ani. E un grup mare de cântăreți, de la unul, mi se pare că unul din cei doi care au cântat în Nirvana, Jimi Hendrix, o sumă mare de cântăreți rock, toți au murit la 27 de ani. Chiar îi spunea mama celui care a cântat în Nirvana, știți că unul s-a călugărit în mănăstirile din Arizona și altul s-a sinucis. Și îi spunea, vrei să intri și tu în grupul ăsta, ăstora cu 27? Înainte de moarte. Și într-adevăr s-a sinucis la 27 de ani. A, și acum Amy Winehouse, tot la 27 de ani, a intrat și ea în grupul ăsta. Știți câți ani au de succes acești tineri? 5, 10, 15 ani. Atât. Și la sfârșit mor. Problema este că atunci când tinerii își însușesc un personaj și îl urmăresc, îl idolatrizează, ei nu-i copiază numai comportamentul și atitudinile, ci se identifică până la a avea același tip de traiect social, intelectual, spiritual sau cum vreți să spuneți. Adică va ajunge și el depresiv, va ajunge și el cu familie dezordonată, va ajunge și el să-și părăsească nevasta dacă o va avea, va ajunge și el să consume droguri, va ajunge și el să consume alcool, pentru că asta spune modelul. Modelul modelează. Să nu ne închipuim că cine are un model va fi modelul acolo, o spunea un prieten zilele trecute, care acum este preot. Ce mă, când eram eu în liceu, colegii mei erau rockeri. Eu nu prea aveam cu muzica. Nu mă interesa muzica. Dar zic, mă, toți rocker. Și m-am putut și eu, zic, hai să mă fac și eu rocker. Și m-am dus, mi-am cumpărat casetele de muzică rock, mi-am pus, ascultam, zic, mă, dar mie nu prea, mă, nu m-am mișcat. Dar zic, mă, rockeri ăștia sunt niște dure, ăștia sunt niște anarhici. Și am devenit anarhic. Luptam împotriva părinților, făceam. Și m-am dus la școală și am spus unui coleg, dar nu zic, mă, îi văd pe ăștia rockeri ăștia aici din clasă, dar așa nu sunt rockeri adevărați, mă. Ăștia nu mai ascultă muzică, dar ei nu sunt nici revoltați, nici anarhici, nici nu sparg geamuri, nu fac nimic toate lucrurile astea. El, săracul, deși nu-i plăcea muzica, din dorința lui de a se asimila comunității,
a făcut acest efort de a se identifica. Însă el, fiind foarte serios în demersul lui, se identifica total. Adică prelua și cultura pe care o impunea acel individ. E cam asta e problema. Și de multe ori nu cei mai răi, că zice că e un amărât, care falsifică, mimează, dar e unul care are ceva bun, are o personalitate. E, acela săracul, ce, mă, nu, trebuie să fiu sincer cu mine însumi. Deci care e problema? Și dacă o să iau modelul lui Michael Jackson? Problema este că Michael Jackson era androgin. Nu era nici bărbat, nici femeie. Adică juca unele roluri de bărbat, în altele de femeie, unele de tânăr, în altul de... Avea tot felul de roluri. Ei, ce face un tânăr care se identifică cu Michael Jackson, spune acest om? Ajunge în situația că nu știe ce este. El nu se identifică cu un androgin, el se identifică cu Michael Jackson. Dar identificându-se cu Michael Jackson, sau cu Prince, sau cu alții, că este o grămadă de ăștia, și eu nici nu știu, dar sunt o grămadă care au și bărbați și femeie, sunt de ăștia, iertați-mă tot, omul. Ajung într-o confuzie. De ce? Pentru că ce face? Ce v-am mai spus odată? Bărbatul are un arhetip de comportament bărbătesc. E un arhetip, o sumă de comportamente. Femeia altă sumă de comportamente. Dacă eu sunt femeie și mă îndrăgostesc de modelul Madonna și mi-l asum și Madonna joacă pe femeia macho, adică bărbat, mult testosteron, agresivă, eu voi fi agresivă. Dar acela nu e felul meu de a fi. Dar eu, fiind agresivă, crește nivelul de testosteron. Există o legătură directă între comportament, gândire, activitate hormonală și definiție identitară. Activitatea hormonală dă foarte mult din comportamentele noastre. De exemplu, femeile extrem de active, femeile agresive, femeile dominatoare au mai mare cantitate de testosteron. Și vezi, spuneți ce e rău în asta. Merge la sală de 3 ori, are mușchi mai puternici ca mine și face și judo, știe să se apere. Ce e rău în asta? Păi numai din punct de vedere organic. Rata mare de testosteron crește cu 400% rata de cancer de sân. Și gândindu-te acum că cancerul de sân ocupă primele locuri în cancere și că în România sunt 250.000-260.000 de femei bolnave de cancer, nu de cancer de sân, dar de cancer de sân sunt foarte multe, și că mor așa la o rată mare, te poți spune problema că nu e chiar un lucru de glumă. De ce nivelele mari de testosteron cresc rata cancerului de sân? Pentru că nu e firesc ca femeia să aibă nivel mare de testosteron. Organismul produce. Dacă comportamentul meu este acesta, ea produce testosteronul. Și reprimă estrogenul. Apare musculatura, apare pilozitatea, fața devine tot mai hotărâtă, mai agresivă, comportamente sunt mult mai iuți și nu blânde și moi, devine femeie bărbat. Deci vedeți că există o legătură între pattern-ul acela, modelul acela mediatic, comportamentul meu și atitudinea mea și mișcarea mea sau nivelul de hormoni. Dar nivelele de hormoni dau stările psihologice, știți? Că mare parte a stărilor psihologice, mai ales la femeie, se datorează nivelurilor de hormoni. El, având variația celor 4 hormoni de-a lungul lunii, poate să dea orice fel de stare psihologică. Deci este foarte grav, pentru că devinește însăși psihologia, nu mai vorbim. Deci când vă spunem de identitate, spunem foarte mult. Spunem foarte mult pentru că omul, așa cum vrea să fie, așa se fasonează, așa se clădește. Neurologic vorbind. Ia seară, când înainte să vin, zic, hai să citești eu ceva, să mai mă pregătesc pentru conferința. Așa. Și am deschis niște studii pe care le am în baza mea. Dar... Și era un studiu care arăta că mintea e cea care creează creierul și nu creierul mintea. Știți că doar veni și spunea că conștiința este un produs al creierului. Adică, domne, a evoluat maimuța, i-a crescut creierul și la un moment dat apare conștiința. Maimuța nu are conștiință, are niște reacții. Nu, e simplu. Cum apare conștiința în creierul respectiv, nu se știe, dar ce domnule a crescut așa. Iar acum se constată că e invers. Ce face omul, potrivit conștiinței sale, contribuie la modelarea creierului. Și așa cum l-am modelat, așa l-am. Dacă mă gândesc la Dumnezeu și am pace, sistemele mele neuronale vor funcționa într-un fel. Dacă intru pe un joc pe calculator, un joc video agresiv, și stau în tensiune, se vor modela altfel. Mai mult! Asta vă spun pentru copii care stați cu jocurile.
Studiile demonstrează în mod clar consumul de orice medie electronică, dar mai cu seamă de jocuri pe calculator, scade densitatea de materie cenușie și materie albă din lobul prefrontal lateral stânga. Deci scade densitatea de neuroni. Nu mai avem materie cenușie și albă. Nu mai vorbim de definiția structurilor neuronale, corticale, nu mai discutăm de astea, că nu se mai creează acele conexiuni. Vorbim de faptul că nu o să mai avem creier. Credeți-mă, este real. Așa cum fetele care consumă alcool se retrage creierul până la 11,3%. La bărbați se retrage până la 8%. Se retrage creierul, adică e mult mai liber în cutie. Dacă faci așa, se mișcă. Înțelegeți? 11% este rezonabil. De ce? Mor neuronii și el are o capacitate să se restrânge. Măcar nu beți în perioada asta, când se mai dezvoltă, că după ce s-a dezvoltat bine, când mor neuronii, mai preiau funcția alții. Dar dacă îmbeți acum în perioada asta, sau cine bea în perioada asta, nu mai are ce să preia, că nu s-au dezvoltat conexiunile. Creierul are foarte multe celule, între care o parte dintre ele asigură, creează conexiuni. Când mor și neuroni, are o capacitate holistică de integrare a informației în alte structuri neuronale. Dar dacă tu nu ai creat acele conexiuni, nu o să le mai creezi. Că nici nu mai ai neuroni în care să bagi informația sau oricum. Sunt leziuni majore. Dacă tot vorbim de identitate și de sine, gândiți-vă atunci cât de semnificative este experiențele noastre noetice dacă ele pot să configureze și organizarea creierului, adică modul în care se organizează rețelele neuronale. Comportamentele sunt definite, sunt predefinite. Care e problema pe care observau acești cercetători privind identitatea? Păi dacă eu îmi asum o identitate, am Adonis, să spun, care este astăzi bărbat, și o asumă pe o perioadă de, sau altui personaj, iar acel personaj dispare și acea identitate nu mai e la modă. Ce am făcut, fraților? Pentru că eu mă trezesc dintr-o dată că identitatea mea, adică suma de gesturi, de comportamente, de mentalități, nu mai e la modă. Cercetătorii postmoderni spun că, de fapt, identitatea nici nu mai contează. E fluidă. Și că trăim într-o societate în care trebuie să ne schimbăm identitatea, unii cercetători postmoderni afirmă asta, așa cum ne schimbăm și obiectele de unică folosință. Am folosit-o, numai de folos o aruncăm. De o mare problemă, pentru că noi identitatea aia investim. Acolo suntem noi. Eu când mă gândesc la mine, mă gândesc, ai presupune iarăși că sunt rocker, mă gândesc că sunt un tip dur. Ei, o fată din biserică nu se gândește că e un tip dur. Înțelegi? Deci contează foarte mult cum mă imaginez eu pe mine. Contează foarte mult obișnuințele pe care le-am, pentru că am creat niște deprinderi, niște acte proprii. Deci nu e un joc. Eu nu pot mâine să o schimb. Și constată Douglas Kellner că apar niște boli psihologice. Anomia, abulia, deci lipsa de voință, lipsa de sens, lipsa de lege. Nu mai știu cine sunt, ce să facă. Nu mai au sens. Și asta e una din problemele fundamentale ale noii generații. Nu au sens. Nu mai există obiective, pentru că nu mai există valori. Pentru că proiectele acestea identitare au fost false, pe care s-a bazat construcția identităților. Publicitatea. Voi trece tot mai repede, că deja am întârziat și văd că n-am parcurs cât trebuia. Publicitatea și ea ne propune ceva. Ne propune niște constructe identitare, adică niște personaje fericite, care sunt relaționate la produse. Și ne cere să ne identificăm. Și pentru că acele personaje sunt simpatice, că așa sunt construite ele simpatice, noi zicem, bă, uite, e fain. Și am prins modelul, l-am asumat. Ești interesat să le vândă produsele. Și știi următorul lucru. Că acel produs o să mi-l vândă cineva care are această structură psihică. Și atunci, simplu, trebuie să construim personaje cu această structură psihică. Și o construim. Cum? Impunem în mentalul colectiv aceste modele identitare. Și aceștia o să-mi cumpere mie produsele. E foarte simplu. E o tehnologie. Vreau să vă spun că sunt studii de neuropsihologie
E vorba de neuroștiințe, care urmăresc să vadă cum funcționează creierul atunci când văd o imagine sau altă imagine, o culoare sau altă culoare. Și în momentul în care fac o reclamă publicitară, știu exact care este efectul ei pe circuitele noastre neuronale. Câtă dopamină creează produc, dopamina dă euforie, deci cât de tare îmi condiționează mie relația cu acel produs sau cu acea structură identitară. Christopher Lash, în Cultura Narcisismului, un autor, să zic, un bestseller în America în anii 90, observa că publicitatea nu este interesată ca de creșterea familiei, de dezvoltarea familiei, ci dimpotrivă, este interesată de dezintegrarea familiei. Adică, familia este un consumator foarte prost. De ce? Ea investește în viitorul copilului, copiilor. Și atunci, trebuie cumva rupt familia. Cel mai mari consumatori sunt femeile și copiii. Deci ele sunt motoarele. Și atunci publicitatea merge, se adresează femeilor și copiilor. Însă mai mult spune el, publicitatea creează niște conflicte și e interesat în crearea unor conflicte între femeie și soț, între copil și soție. Și, mai mult, este interesată să nu se nască mulți copii. Pentru că cu fiecare copil în plus, scade consumul. O femeie care naște un copil, 2, 3, 4, nu își mai dă cu 20.000 de vopsele și tot felul de pe cap și pe astea. Și nu mai interesează atât de mult, pentru că ea știe că trebuie să dea de mâncare la copii. Și atunci, na, sigur că crește vânzarea pe lapte praf. Pentru femeile care consideră că e mai bine să dai lapte praf sau sunt amăgite de doctor că copilul are nevoie de lapte praf. Am o prietenă în Grecia, s-a dus la doctor, ea avea lapte suficient. Și i-a zis doctorul, i-ați dat lapte praf? Nu. Haideți, doamne, nu se poate. Copilul are nevoie să-i suplimentați. Bine, domnul doctor. Iată o cutie de lapte praf, el de acolo, a dus acasă. Data viitoare când s-a dus, a zis, nu i-a zis la doctor, nu i-am dat. Doamnă, nu se poate, doamnă. Trebuie să-i dați lapte praf, nu se poate. Mie mi-era rușine, crăpa obrazul, rușine. Și următoarea dată când m-am dus, ea m-a întrebat, i-ați dat lapte praf? I-am dat, domnul doctor, îi dau lapte praf. Să știți că este suficient cât l-ați dat. Acum puteți să treceți pe lapte praf. Pentru că el este plătit cel de companie ca să vândă lapte praf. Nu contează că sunt experiențe, s-a constatat că au fost mii și zeci de mii de cazuri de copii care au ajuns probleme sau și-au pierdut viața din cauza la laptele praf, unul sau altul. Nu sunt toate la fel. Dar laptele praf nu înlocuiește laptele de mamă. Că veni vorba. Jocurile pe calculator reduc reflexivitatea. Distrug mai tare creierul decât orice alt mijloc existent la ora aceasta în lume. Înțelegeți? Dacă îi dați în fiecare seară cu un ciomag în cap copilului dumneavoastră, nu o să-i faceți atâta rău timp de 2 săptămâni cât îi faceți dacă îl țineți 2 săptămâni continuu la jocuri pe calculator. Garantat. Puteți face experiență. Pentru că la suprafață o să vedeți doar loviturile sau o să vedeți tubefierele, însă lăuntric, dacă te uiți ce se întâmplă cu creierul copilului după 2 săptămâni de stat 4-5 ore pe calculator, vă cădeți în deznădejde. Au făcut un experiment în 2011, publicat în ianuarie 2012, deci anul trecut, în ianuarie, în care s-a arătat următorul lucru. Au luat un grup de tineri de 21 de ani și mai sus și au fost puși să stea 2 ore pe zi, mi se pare 5 zile pe săptămână, să joace jocul pe calculator. Ei nu jucaseră, ei nu erau jucători. Le-au cercetat activitatea corticală și structura, organizarea creierului înainte și după. Au constatat că după cele, dar mi se pare că erau 10 ore pe săptămână, deci pe 10 ore pe săptămână, timp de 2 săptămâni, după aceea, activitatea creierului a rămas modificată. De-abia după 2 săptămâni a început creierul să-și revină la activitatea dinainte. Deci vă dați seama ce înseamnă aceea 10 ore pe săptămână, 21 de ani, deci vârsta la care nu se mai produc modificări majore, structurale în creier.
copii tineri care au jucat numai 10 ore pe săptămână, nu continuu. Ce înseamnă, ce se petrece în creierul unui copil care joacă câteva ceasuri pe zi, ani de zile? Ceea ce spun aceștia. Scade densitatea de materie cenușie și materie albă. De aceea spun că dumneavoastră nu vedeți ce e în creierul copilului, că nu se vede prin cutia cranială. Iar comportamentele nu mai aveți timp să le observați. Dar, în timp, încet, încet, se produc modificări care îl vor afecta pe toată viața. Și eu cred că este o mare responsabilitate și un lucru foarte grav, foarte, foarte grav, că nu ținem seama de faptul că noi înșine, sub ochii noștri sau cu acordul nostru, copiii noștri pot să ajungă handicapați. Cunosc atâtea cazuri încât îndrăznesc să vă spun că acesta e adevărul. Altfel, aș avea o reținere pentru că, na, să nu sperii. De aceea v-am spus că mai bine le dați cu o palmă, le mai dați și un băț și în cap și în spate, unde vreți, că nu o să le face satarul când le fac jocurile pe calculator. În special băieților, că băieții joacă. Cresc hiperactivitatea, cresc desocializarea, nu mai socializează, scad atenția și reduc reflexivitatea. De ce reduc reflexivitatea? Nu vă mai zic că pierdem vremea și trec mai departe. Facebook. Acest Facebook, din 2004 până acum, a adunat 1 miliard de utilizatori. Cred că este cea mai mare putere mediatică astăzi. 1 miliard de utilizatori. Deci o șesime din populația lumii și vorbim de populația activă a lumii și vorbim de populația țărilor dezvoltate în special. Deci e mai mult de o șesime. E mai mult de o șesime. Că ai un cont de Facebook ca instituție, pentru că acum toate instituțiile, intru pe site-urile unor academii în Occident, instituții mari, universități, și îmi cer cont de Facebook. Și eu n-am cont de Facebook. Și nici nu le dau. Adică a ajuns să trebuiască să-ți faci cont de Facebook ca să poți să downloadezi niște articole de pe site-uri universitare. În fine, presupunem că ți-ai făcut ca să desfaci. Eu nu mi-am făcut din principiu. Dar nu cred că dacă îmi făceam, mă supuneam acțiunii diavolului. Dar ce te faci cu copiii care petrec ceasuri întregi zilnic? Și nu e numai asta problema. Problema este că ei își construiesc identitatea interacționând prin Facebook cu ceilalți oameni. Iar interacțiunea prin Facebook are anumite caracteristici. Eu am studiat în articole. Din articole, pentru că nu am, v-am spus. Dar cei care aveți aici, și sunt convins că aveți foarte mulți dintre tineri, știți foarte bine că pe Facebook trebuie să, sau îți prezinți, te prezinți ca om, ca personalitate, prin anumite instantanee, imortalizezi niște momente din viața ta, fotografii, povești și mai departe, le postezi. Și comunitatea are acces la ele, te vede, tu ai acces la alții. Care e problema? Problema este că eu sunt simpatic sau sunt cineva în lumea respectivă dacă acele poze spun ceva. Dacă în acele poze eu sunt fericit în primul rând, dacă sunt tare, am ceva. E o problemă complicată pentru că de multe ori viața noastră nu e atât de roz. Sau chiar dacă este roz, nu e atât de roz pe cât am trebuit noi să o facem ca să fim atractivi. Și atunci tinerii încep să-și concentreze atenția asupra creierii imaginii. Cum îmi creez eu imaginea, o imagine mai faină? E o problemă. Două probleme. Una, că toți de pe Facebook au impresia că ceilalți sunt mai fericiți ca ei, pentru că eu, și dacă mi-am proiectat o imagine foarte bună, eu știu că aia nu e reală. Mi-am și pus o poze când zâmbeam sau când eram mai bine. Pe când ceilalți au făcut la fel, dar eu nu știu că ceilalți au făcut la fel. Că eu mă gândesc și văd pe aia fericit și mă gândesc, mă, totuși ați fericit și eu nu sunt așa. Și asta mă deprimă. De aceea Facebook-ul este un mediu care contribuie în o anumită măsură la deprimarea tinerilor. A doua problemă. Accentul pe care îl pun ca să mă realizez sau să exist, să comunic pe Facebook, este pe imagine, pe imaginea pe care mi-o creez. Ați auzit Narcis? Se uita în apă și se admira cât de frumos este. Și atunci studiile arată că narcisiștii sunt cei mai mari consumatori de Facebook. Problema este că mi-e face impresia că Facebook-ul este și el care generează narcisismul. Pentru că el, accentuând un comportament narcisistic, adică eu să fiu permanent atent la propria mea persoană și cât de frumos zâmbesc și care e imaginea, asta e o chestie care mie îmi dă narcisism. Dar nu creează numai narcisismul. Îmi reduce stima de sine.
Și problema stimei de sine este una extrem de interesantă. Ce înseamnă stima de sine? Cine este sinele meu? Nu știm bine ce este sinele și foarte greu de cuantifica sinele omului. Deci există un fel de evaluare lăuntrică a mea. Fiecare dintre noi are o stimă de sine. Unii au mai ridicat, alții au mai scăzut. Veți spune în biserică, fiind că ăla care este smerit, așa are o stimă de sine redusă. N-ați ghicit. Sau ăla care e mândru și se arată în toate imaginile la televizor și așa, are o stimă de sine ridicată. Iar n-ați ghicit, e invers. Cu cât am stima de sine mai redusă, cu atât sunt mai complexat și doresc să impun o imagine mai pozitivă privind personalitatea mea. Deci cu cât eu înăuntru meu, adânc, mă simt mai prost, cu atât vreau să par mai deștept. Cu cât mă simt mai nefericit și mai mic, cu atât vreau să par mai mare și mai fericit. Și o să vezi că intră unul pe Facebook, spune cât de fericit e el și ce viață minunată are și bine se simte. Și de fapt ascunde o tragedie pe care încearcă permanent să o mascheze, măcar și pe ceilalți să-i conving, că poate ori să mă convingă și ei pe mine că așa stau lucrurile. Că eu nu sunt deloc convins de asta. Vreau să vă spun că aceste proiecte nici măcar nu sunt conștientizate. Stima de sine, dacă te întreabă pe cineva în experimentele astea, fac experimente și să evalueze stima de sine, nu se întrebe pe un om, dar care e stima ta de sine? Crezi că ai o stimă, ești important și mare? Nu, pentru că apare niște mecanisme de apărare psihologică, în care tu te apri și spui, da, eu cred că sunt foarte bine. Vorbești cu un tânăr, a, eu? Nu mă cunoști, ce viață am. Și dacă n-am aia, eu sunt un tip puternic. În studiul pe care l-am făcut privind pornografia, că am publicat o carte privind pornografia, că este o problemă astăzi, e una din problemele mari ale lumii, mari, și va fi, cred, maladia secolului nostru, pentru că funcționează epidemic, dă dependență rapid, în câteva săptămâni, o lună, două, mai tare ca decât cocaină. Ce am constatat? Consumatorii au o stimă de sine redusă. Ce am constatat? Permisivitatea mare, sexuală, au o stimă de sine redusă. Adică, chiar dacă eu sunt convins de societate că e bine să fiu permisiv, că e cool să fac un comportament sau altul, în lăuntru meu nu mă simt bine. Mă simt foarte rău. Adică există o instanță lăuntrică, ontologică, care îmi dă mie criteriul fundamental cam pe unde mă aflu. Ăla e reperul meu adevărat, lăuntric. Dar de cele mai multe ori, pentru că noi stăm prinși tot timpul, televizor, radio, filme, zgomot. De ce atât de mult zgomot? Pentru că zgomotul acoperă zgomotul lăuntric, acoperă zgomotul interior. Acolo e furtuna. Și dacă mă liniștesc și am închis totul și mă retrag la mine în casă și te apuci să zici, Doamne Iisuse, descoperi ce e lăuntru. Furtună. Jale. Și nu poți. Nu, Doamne Iisuse, nu poți să stai liniștit să faci o rugăciune sau nu poți să stai liniștit în casă, pentru că înăuntru tău sunt probleme mari, sunt conflicte mari. E un război. Și o să vedeți că oamenii astăzi săraci fug de războiul lăuntric, pentru că nu vor să-l rezolve, fug în exterior. Și în exterior acumulează noi conflicte, noi probleme. Până unde? Până când? Până la nebunie, până la depresie profundă, până la rupturi, până la orice comportament. Și vezi pe fete sau pe băieți că fac orice fel de nebunie. Și întreb, măi, dar tu te simți bine? Nu mai mă întreba, deci nu mai contează lucrul ăsta. Mergem înainte. Până unde? Până la sinucidere. Că vin băieții cu soluția. E eutanasia. Nu știu dacă ați înțeles. Nu mai Facebook. Toate modurile de comunicare pe internet, e-mail-uri, chat-uri și așa mai departe, sunt bune dacă le folosim pentru, ne primim o meserie, schimbăm un mesaj. Dar în momentul în care ele devin un mod de comunicare, e o problemă. Tinerii astăzi, înainte când noi ne adunam la blocuri, ne adunam, vorbeam, eram cu fraze, în lumea tinerii abia așteaptă să ajungă acasă să intre pe Facebook. Dimineața am înțeles să sculau unii la un liceu din București, nici nu mai spun acum, la 5:30-6 ca să intre pe Facebook, o oră până când pleacă la școală. Pe asta se numește dependență, oricum ați lua-o, din orice tratat de psihopsiatrie. Nu e glumă, nu exagerez cu nimic. Probabil că aveți și dumneavoastră colegi, nu știu cum stau cu Facebook. Dar nu numai Facebook. Noi, într-o comunicare firească, comunicăm 55% prin limbaj non-verbal, 38%, mi se pare, prin tonalitățile cuvintelor și doar 7% prin cuvintele în sine. Pe internet noi comunicăm doar cu 7%.
Unde sunt restul de 93%, vă întreb? Unde sunt? Și vreau să vă spun că fundamental pentru definirea identității și nașterea, edificarea omului este comunicarea cu alt om. Omul nu se realizează și nu poate fi fericit dacă nu comunică. Unde sunt celelalte? Le contribuie eu din imaginație. Îmi imaginez cam cum este celălalt. Dar asta e o problemă pentru că eu îmi deformez asta așa, mâine așa, până când eu ajung să comunic astfel, în acest mod, cu oamenii. Și vezi pe tineri astăzi că nu mai stăpânesc limbajul non-verbal. Și ajung la o altă problemă. Problema pe care o întâmpină băieții, după psihiatrii americani, astăzi. Vă citesc câteva date, ca să nu spuneți că le pun de la mine. Au cu 30% mai multe șanse să-și abandoneze studiile în America. În Canada este 5 băieți la 3 fete în abandonarea studiilor. Fetele sunt mai bune ca băieții la toate nivelurile, la școală primară până la facultate. Cu 10% mai multe din fete și-au licența și termină alte studii. 2/3 din cei care au nevoie de asistență școlară sunt băieți, 2/3. Băieții au de 5 ori mai mari șanse decât fetele să facă ADHD, de 5 ori mai mari șanse. Deci una la 5 băieți. Le este frică de relații intime, sunt mai timizi, stingăcie socială, nu știu ce să spună, ce să facă. Au probleme cu limbajurile non-verbale și nu cunosc limbajul verbal față către față. Și se întreabă care este cauza psihiatriei. Și răspunsul este dat de fostul președinte al Asociației Americane de Psihologie. Cele peste 10.000 de ore de vizionare de jocuri pe calculator și pornografie până la vârsta de 21 de ani. Le-a modificat, citez, le-au modificat rețele neuronale care sunt dependente de excitație, de stimul și de noutate. Și dacă nu au excitație, stimul și noutate, nu se mai pot concentra, nu mai pot face nimic. Mai vorbim de identitate, când acești copii, acești tineri săraci ajung să fie aproape handicapați. Sunt infirmi, sunt infirmitate mentală. Fetele nu consumă jocuri pe calculator și nici nu sunt consumatoare de pornografie. Ele consumă însă reviste la modă. 80% din reviste se adresează femeilor. Pentru că vor să vadă și ele cum să se descurce, cum să se facă plăcute, cum să și cultive o prietenie, cum să se descurce cu o prietenie, ce să caute la un prieten, cum să-și susțină familia, cum să-și crească copii și așa mai departe. Nu numai magazine, sunt consumatoare mari de telenovele, pentru că sunt interesate să vadă cum să investească emoțional, care sunt modalitățile, care sunt obiectivele, pentru că ea are dorința asta de a se dărui. Dar cui mă dăruiesc eu? Și se uită acolo, de parcă acolo o să învețe. Și învață. Problema este că 90% din apariția, când nu 95% din apariția femeilor în mass media este sexualizată. Deci femei sexualizate. Și 65% sunt hipersexualizate. Și atunci femeile, văzând aceste modele în reviste, și eu le văd peste tot, pe unde merg? Dacă merg cu... Da, bineînțeles, pe unde mergi cu mijloc transport, de la autobuz până la avion, reviste. Și se uită. Și eu stau lângă ele și mă uit și eu. Ce ori vedea? Aceleași niște femei îmbrăcate într-un fel sau altul. Dar ele atunci învață. Învață pattern-uri. Eu trebuie să îmbesc așa, trebuie să mă îmbrac așa, trebuie să îmi puțin aia așa. Vreau să vă spun că nici măcar nu se gândesc că eu trebuie să fac asta. Ci pur și simplu văd. Vederea învață. Ochiul imediat înregistrează. Și ea când o face, o face fără să-și dea seama de ce și unde, dar a acumulat undeva mesajul. E, femeile sunt prezentate astăzi în mass media sub unghiul de obiect sexual. Așa este unghiul. Sunt obiectele bărbaților, obiecte de satisfacere a bărbaților. Ăsta este modul în care sunt proiectate. Și pentru că așa sunt proiectate, paradoxal, ajung să-și însușească fetele din noua generație această funcție, această identitate. Nu e o glumă. Am cel puțin 25 de studii realizate între anul 96, nu, 2000 și 2012. Cred că în perioada asta s-a descoperit fenomenul. E nouă descoperire. Păi dacă sunt obiect, eu trebuie să fiu funcționabil. Și atunci devin anxioase. De ce? Că nu sunt atât de funcționabile pe cât ele cred că ar trebui să fie. Așa le prezintă modelul mediatic. Prima problemă este anxietatea.
scad, din studii rezultă, performanțele intelectuale. S-au făcut experimente cu fete grupate, în care erau unele cu nivel mai scăzut de obiectificare sexuală, așa se numește, și altele un nivel mai ridicat, în sensul că unele se identificau mai puternic cu obiectul sexual, altele mai puțin. E, cele care se identificau mai puternic aveau scoruri intelectuale mult mai joase, la matematică s-au făcut. Pentru că dacă tu ești permanent preocupat de imaginea ta și de modul în care tu funcționezi ca un obiect, cum o să poți să mai gândești, cum o să poți să mai construiești strategii? De aici vin bancurile cu blonde. Nu că blondele ar fi mai proaste ca brunetele, deși așa sunt privite în bancuri, ci pentru că Marilyn Monroe era blondă. Și a fost și un film. Citeam de curând o carte despre Freud și acolo am văzut și filmul. Marea blondă sau ceva în genul ăsta. Cred că de acolo se trag bancurile. Vedeți, populația a sancționat imediat. Măi, astea fac pe blondele că sunt frumoase, că sunt proaste. Și imediat au creat bancurile. Nu contează că fetele nordice din tot nordul aproape sunt blonde și că tu ataci toate astea. Era atacat ideea de femeie care vrea să pară cool și face tot efortul. Săraca Marilyn Monroe s-a sinucis până la urmă. Știți? Dramatic. Se ducea la fata lui Freud. Chiar s-a tratat la Anna Freud într-o vreme și psihanaliștii au ajutat-o să meargă pe calea asta. A sfârșit rapid. Că îi explicau că lucrurile sunt în ordine. Le spunea că ea are o dorință să se dezbrace în public. Și nu știe ce să facă, era ca obsesie. Dă seama, avea o psihoză generată de imaginea aceasta în care o proiectase mass media. Și atât de tare s-a chinuit că până la urmă și-a luat viața. E, gândiți-vă că Marilyn Monroe a fost model pentru nu știu câte femei care s-au vopsit în blond, care au început să-și facă... Și normal că stătea femeia și se făcea toată ziua când își face două ore pe zi, trei ore, se gândește, visează, nu o să mai este cât dezvolte strategii de gândire și creative. Nu, că nu mai ai timp. Se dezvoltă și astea. Mintea se dezvoltă în exercițiu. Depinde unde ți-o fixezi. O altă problemă sunt tulburările alimentare. Pentru că orice ar face o femeie care are modelele de pe micul ecran, nu poate să-și mențină greutatea aceea. Pentru că femeile de la casa de modele sunt marea parte din acestea anorexice. Și ce este aceea anorexie? Sunt slabe, piele și os. N-au șolduri, n-au sâni, iertați-mă, n-au nimic. Deci sunt o sumă de oase puse pe linie verticală, îmbrăcate într-o piele și într-o haină arătoasă. Cât de arătoasă poate să fie aia, care mai mult le dezbracă decât le îmbracă. Acelea sunt modele pentru femeia zilelor noastre. Și o problemă. Pentru că, din punct de vedere fiziologic, femeia fertilă, vă spun din studii, este femeia care are cantitate de estrogen mare și estrogenul, la un moment dat, în vârsta copilului, îi dă formele feminine, care înseamnă șolduri largi, sâni și așa mai departe. Deci femeile acestea nu sunt fertile. Care e problema? Problema este că modele pentru femeile zilor noastre sunt niște femei nefertile. Și dacă o femeie face efortul să se asemene cu acele femei, nu se poate să nu-și influențeze rata de fertilitate. Acum nu se spune că absolut gata, le-am înviat și nu o să mai nască copii. Da, vor naște. Poate că vor naște unele. Dar una este să naști când ai șoldurile foarte largi și ai ușurarea să vor naște și alta este în momentul în care nu ai posibilitatea să naști prin cezariană și atunci iarăși este limitată posibilitatea ta de a naște mai mulți copii și așa mai departe. Însă nu e vorba numai de atât, v-am spus, e vorba de o activitate hormonală pe care o presupune femeia. Femeile acestea, tip, ele au și probleme, vedeți că ele au depresii, majoritatea prezentatorilor de mod au depresii, au anorexii, au probleme psihologice. Aceste probleme psihologice sunt și probleme organice. Că nu se hrănesc organismul cu ce au nevoie organismul. Nu se hrănesc. Și sunt marcate permanent de psihoza aceasta a supleții, care devine o psihoză. De aceea, fetele care suferă de această obiectificare, săracele, au tendințe majore de a cădea în depresie. Pentru că orice ar face, nu poate să fie ca ale. Că ești normal, tu stai acasă, muncești, dacă te și căsătorești sau... Nu se înțelegeți? Și ultima problemă este scăderea stimei de sine. Păi cum adică? Mă consider un obiect funcționabil pentru bărbați și să am o stimă de sine foarte ridicată? La ora aceasta, în societate, există o mare presiune asupra femeilor, mai mare decât asupra bărbaților.
Fetele sunt urmărite aproape obsesiv de cultura media pentru a fi distruse. Majoritatea modelelor care sunt sădite în mințile lor le sunt defavorabile. Mai devreme sau mai târziu le va distruge viața. Și le pun în niște situații limită. Dacă au văzut, au asimilat, au dezvoltat un comportament care mai târziu se va vedea că le defavorizează, sau o atitudine, sau o mentalitate. De ce? Pentru că femeia este cea care ține familia. Femeia este cea care, în toate studiile, dacă femeia vrea să se căsătorească, crește, se căsătorește. Dacă femeia nu vrea, nu. Nu bărbatul e cel care decide. Din studii rezultă asta, ci femeia. Femeia este cea care ține familia. Mai cu seamă dacă dorește lucrul acesta. Dar femeile astea sunt orientate către carieră. Eu îmi fac carieră. Și muncește sărăcuța și amână căsătoria, amână prietenia, trăiește, acumulează un concubinaj, două, trei, și la un moment dat zice și ea la 30 și ceva de ani, vreau să fac și o familie. Și constată că e târziu. Că nu mai poate. Nu mai poate nici să se obișnuiască cu viața de familie. Nu mai poate pentru că și-a adus o viață așa dezordonată din punct de vedere trupesc până la vârsta respectivă. Nu mai poate pentru că ea deja a crescut atât de mult ideea cu carierei și a libertinajului, a libertății, că nu se mai poate adapta unei idei de familie. Vreau să vă spun că rata cea mai mare de divorț o au femeile cu cariere puternice. Cu cât câștigă mai mult femeia, cu atâta rata de divorț crește. Vă dau studii. Cu cât stă mai mult acasă femeia, cu atât rata de familia este mai puternică. Pentru că femeia este cea care creează, generează și susține climatul afectiv în care se dezvoltă copilul și în care bărbatul își găsește odihnă. Dacă acest climat nu există, nu se poate menține familia. Bărbatul va raporta tensiuni, conflicte, însă pe femeie, din punct de vedere sufletesc, cel mai mult o odihnește să se îngrijească de casă, de copii și să asigure acest climat. Cel mai mult asta o odihnește, lăuntric. Dar dacă societatea și cultura media o programează, o condiționează să creadă contrariu, ea va crede contrariu. Contrariu a ceea ce odihnește pe ea. Și se va duce pe linia aceea un an, 2, 10, 20, până când va înțelege că a greșit. Este cam târziu. Și apar dramele. Citeam un studiu despre Anglia, unde 60% din femei își fac copii cum? Vor să facă un copil, se duc auto în bărbat, își fac un copil și pleacă cu el. Dramatic. Vreau să vă spun că singurătatea pentru omul în afara bisericii este o mare dramă. Nu neapărat psihologică, că este legată de o creștere a ratei depresiilor. Nu numai. Scade imunitatea, crește rata de cancer și crește rata mortalității. Cei căsătoriți au o rată de supraviețuire mult mai mare. Familia este o condiție a unei vieți sănătoase. În biserică lucrurile se pun altfel, pentru că omul poate să trăiască în biserică singur, dar el are altă familie, comunitate, căreia se dăruiește. Pentru că în biserică există această învățătură sau această înțelegere că trebuie să te jertfești. Și ce ajută cel mai mult în familie? Nu că celălalt te iubește, ci faptul că tu iubești. Faptul că ai pe cineva pe care îl iubești ajută mai mult decât, să știți, mai mult, din punct de vedere neuropsihologic și hormonal, mai mult te ajută faptul că iubești decât să fii iubit. Dragostea este legată de producția de oxitocină, care e cea care prelungește viața, scade durerea, ridică imunitatea și așa mai departe. În biserică, dacă dăruiești și ai un comportament altruist, te susții. Și te susții frumos. În afară însă, unde oamenii sunt individualiști, ești singur. Și singurătatea creează problemele de care v-am spus mai devreme. Deci singurătatea nu înseamnă că nu ești căsătorit. Singurătatea este că nu ai pentru cine te jertfi, pentru cine lucra, nu ai cu cine comunia. Este un lucru esențial. Ar trebui făcută și o prezentare. Problemele sunt mari. Deci mai poate, se poate vorbi mult pe temele acestea. A soluțiilor ar trebui făcută o prezentare care ar lua tot atâta timp. Eu voi arunca așa, spre ca provocare, două, trei soluții și restul aștept întrebările dumneavoastră. Primul lucru pe care îl văd eu esențial este să nu stăm în calea vânturilor și a ploilor, precum stâncile alea de pe vârful munților Buceci. Pentru că inevitabil vom fi fasonați potrivit dorinței altora. Adică să nu ne expunem mesajelor mediatice.
Nu le putem controla, credeți-mă. Eu însumi, oricât am citit și oricât aș mai citi, dacă stau și mă uit la televizor seară de seară, dacă văd un film, voi învăța din el lucruri care nu folosesc, fără să vreau să le învăț. Pentru că atunci când noi vedem, ne însușim. Sunt niște neuroni, se numesc neuroni oglindă, se află în cortexul prefrontal deasupra, în cortexul motor, și care copiază orice val de gest pe care îl văd și creează niște structuri pe care eu le pot imita și introduce în propria mea viață. Și le bag niște sărtărați și în mintea mea. Tot ceea ce vedem se înscrie lăuntru, nu se pierde nimic. După ani de zile, dacă ne bagă cineva în psihoză, în hipnoză, putem povesti un film sau ceva pe care l-am văzut și pe care de fapt l-am uitat complet. Pentru că el se află în noi. Așa că să vedem, avem grijă de ceea ce vedem. Orice vedem ne poate manipula fără ca noi să ne dăm seama. Și vezi și dacă manipulează. Problema e că te manipulează într-un sens în care tu vei deveni conflictual cu ceea ce ai tu ca scop în lăuntru tău, cheia ta. Avem o cheia noastră de funcționare ca oameni. Femeia ca bărbatul, omul în genere. Nu o să mai funcționăm așa cum trebuie și atunci ne autodistrugem. A doua problemă. Identitatea se dezvoltă prin comunicare și în ducul libertății. Vedeți, am vorbit foarte mult despre aceste mijloace. Toate aceste mijloace forțează libertatea omului. Omul modern nu este un om liber. Îi se spune, fii liber și afirmă-te, tocmai pentru ca să nu mai țină contactul cu părinții, cu tradiția, cu valorile care îi dau adevărata libertate. Și când se rupe, e în mâna băieților. Care? Știți ce înseamnă libertatea pentru ei? Uite, noi îți oferim aici aceste 200 de modele identitare. Alege. Ești liber să alegi. Da, dar eu nu vreau niciunul dintre astea 200. Eu vreau altul. Eu vreau să fiu creștin. Ne pare rău, așa ceva n-avem. Uite, libertatea ta în asta constă. Alege din astea 200. E ultima dată când îți spunem. Deci libertatea înseamnă să alegi ceea ce îți propun ei. Nu să alegi ceea ce îți face ție bine. Presupun, cu subînțeles că ei îți propun ceea ce ți-e de folos. Adevărul este că nu ți-e de folos ceea ce îți propun. Și vă pot demonstra într-o alte două, trei conferințe. Și a treia și ultima. Relația cu Dumnezeu. Din punct de vedere al studiilor pe care le-am făcut în ultimii ani, viața creștină, practicantul, creștinul practicant, are cele mai bune predicții. Adică cele mai bune, să zic, situații de sănătate mentală, de satisfacție maritală, de stabilitate maritală, de educație și așa mai departe. Asta spun studiile. Nu există niciun factor de influență mai puternic decât viața religioasă pentru edificarea unui om sănătos mental și fericit. Vă spun din studii. Aceasta e realitatea. Începe pentru că Dumnezeu nu te forțează. Dumnezeu nu forțează. La Dumnezeu vii liber. Dar la aceștia te forțează. Cum te forțează? Păi nu m-a forțat nimeni. Tu te uiți la televizor și vezi modele, dar cele modele sunt făcute special ca să te... sunt gândite ca să te manipuleze. Și atunci te forțează. Numai diavolul te forțează. Dumnezeu nu te forțează. Dumnezeu este foarte delicat. El se apropie cu delicatețe de sufletul nostru și ne lasă să mergem către El sau să plecăm. Dar și dacă plecăm, nu ne uită. Și ne mai trimite cât un semn din când în când. Așa, pentru că El știe că lângă El ne e mai bine. Credința este poate cel mai important sens pe care poate să-l găsească omul și pe care l-a avut din când este lumea. Astăzi îl pierde. Însă oamenii, omul modern, după constatarea unor mari, să zic, psihologi, psihoterapeuți, ca Victor Frankl, sau să spun psihologi creștini ca Larșe, este aceea că boala psihică astăzi se datorează lipsei de sens. Omul lipsit de sens se pierde. Trei sunt cauzele bolii psihice după acești cercetători. Lipsa de sens, și să nu ai o persoană pe care să o iubești sau cineva care să te iubească. Acestea sunt cele trei. Deci sunt legate de dragoste și de sens, pe care putem găsi în credință.
Sensul înseamnă și a fi util. Oamenii aceia simt nevoia să fie utili. Omul societății moderne nu se simte util. Tânărul zilele de astăzi nu se simte util. Nu e important. Nu contează. Nici pentru familie nu contează. Și atunci săracul cade, alunecă și va fi luat de val. Pentru că el nu se realizează. La părinți n-a găsit dragostea de care avea nevoie, că nu a avut timp. Important n-a apărut decât în măsura în care a primit jucăriile de care părinții considerau că are nevoie ca să fie fericit. S-a înconjurat de lucruri, de jocuri pe calculator, dar a fost singur copilăria și a căutat prieteni. Și când a găsit, unul a făcut tot ce i-a spus prietenul ăla, numai ca să fie și el acceptat. Chiar dacă le-a spus lucruri care erau împotriva conștiinței lui sau care îl distrugeau. Și le-a făcut. Și s-a simțit foarte nefericit. Și pe urmă a căutat altă parte. Și așa mai departe, până și-a dat seama că și-a distrus viața. Și nu este unul situația asta. Sunt zeci și zeci de mii de tineri. Zeci și zeci de mii de tineri. Vreau să vă spun că în București este o rată enormă a sinuciderilor la tineri. Enormă. Incredibilă. N-a fost niciodată în lume așa ceva. O spun doctorii de la spitalul de psihiatrie. Dar sunt probabil de prea multă fericire. Așa de tare de fericiți sunt, că așa le oferă societatea aceasta toate mijloacele să fie fericiți, de la jocuri până la tot ce vrei, mâncare, băutură, distracții, și ei se sinucid. Vedeți ce efect? Deci, închei cu acest gând. Lăsând loc întrebărilor, dacă sunt. Că trebuie să luăm foarte în serios problema aceasta a creșterii noastre, a definirii noastre, a ceea ce suntem noi, identitatea noastră, sinele nostru, și să avem în vedere că sistemele mediatice, sistemele acestea ale unei societăți postmoderne, ne sunt defavorabile dacă nu sunt extrem de vătămătoare pentru viața noastră. Și dimpotrivă, în familie, între prieteni și în biserică putem găsi, să zic, niște sensuri. Putem să găsim ceea ce caută, de fapt, firea, sufletul nostru, în definirea lui, în dezvoltarea lui, pentru a ajunge să se realizeze ca om, omul ca om, să fie fericit. E o problemă de alegere. De multe ori nu ne dăm seama că am făcut o alegere sau alta. Dar să știți un lucru, că întotdeauna alegerea depinde de noi. Vă mulțumesc!